Poți să te gândești oricând vrei la o plajă frumoasă pe care ești, un loc plăcut cu amintiri minunate și relaxante și respirăm adânc, adânc. Cabinetul medicului dentist nu mai este ceva care să ne sperie îngrozitor datorită unei noi tehnici, nu? De fapt, nu e atât de nou, are vreo câteva sute de ani, dar poate se aude din ce în ce mai mult de ea și se folosește din ce în ce mai mult aici în România. În alte țări, hipnoza medicală e folosită alături de dentiști de multă vreme. Ce înseamnă hipnoză medicală? E un proces de relaxare care, folosit în cadrul tratamentului stomatologic, reduce foarte, foarte mult pragul de anxietate al pacientului și permite orice manoperă dentară sau de orice altă natură cu foarte multă ușurință. Cât durează această hipnoză și ce presupune ea efectiv? Te induce în starea de somnolență sau ce face ea efectiv? Poate să dureze de la câteva minute la câteva ore, depinde de scopul pe care îl urmărim. Dacă ea este doar folosit ca și adjuvant pentru o procedură simplă, atunci va fi categoric cu o durată de câteva minute. Dacă vrem să folosim hipnoza medicală și în loc de anestezie, ceea ce se poate, atunci trebuie mai multe ședințe, trebuie ca și pacientul să fie pregătit, trebuie să fie, bineînțeles, colaborant și atunci va dura un pic mai mult. 3. Adânc și relaxat. Valorile vin și pleacă, valorile vin și spală toate neliniștile. Hipnoza este, de fapt, un proces prin care pacientul devine pe deplin conștient asupra puterii pe care mintea sa o are asupra corpului său. Deci, dacă el vrea să fie pe deplin în control, atunci este pe deplin în control. Și nu numai dacă el chiar este pe deplin în control. Primul target al procedurii de hipnoză sunt pacienții fobici, cei anxioși, începând cu copiii și terminând cu adulții de vârstă foarte înaintată. Și nu în puține cazuri, hipnoza poate fi folosită chiar în locul anesteziei, în cazul în care, să spunem, pacientul este alergic la orice medicament care produce anestezia locală. Atunci vom folosi hipnoză. Hipnoza poate fi folosită de la pacienți copii până la adulții de cea mai mare vârstă. Deci nu există contraindicație de vârstă. Nu există contraindicație de stare fizică. Un pacient cu orice afecțiune ar fi poate fi hipnotizat dacă el își dorește asta și dacă reușește să se închege această relație terapeutică, după cum spuneam. Poate, să zicem, mai puțin indicat pentru hipnoză ar fi un pacient care suferă de o afecțiune mentală gravă, care are un dezechilibru psihologic și atunci la acești pacienți poate instrumentul ăsta trebuie folosit cu precauție, dar altminteri oricine poate să facă această procedură.